全部拉过来，中国地接而且还一火一锅。Ups. Schönbrunn. Aici suntem la, după cum se vede, la Schönbrunn. Metroul a plecat din stație, sper să fi coborât unde trebuie. Mergem la Muzeul Mariei Tereza. Ești mult prea explicit și plictisitor în toate documentarele tale. Dar este pe al doilea documentar. Ești mai rău ca un etitel. Un editel. Deci te rog frumos, Simona. Acesta, dacă nu va fi postat pe YouTube, așa, va fi Nu, sub nicio formă. Bun, sub nicio formă. Nu, dar să știi că ăsta e al doilea film. Dacă ăsta era filmul meu, în care nu trebuia să te bagi tu. Dar că tu te bagi în toate filmele. Ăsta filmul meu despre reacția mea și reacția ta, eventual, a ta legată cu video. Deci la metrou. Am ieșit de la metrou și acum trebuie să vedem reședința de vară a împăraților Imperiului Austro-Ungar. Yes. So the palace, Schönbrunn, is here. Yeah, should be. It's tourist as well, so we don't know. We don't know anything about. Also da und dann rechts. Und dann ist schon Schönbrunn. Schönbrunn. Schönbrunn în partea aia și în partea aia. Deci așa. Deci ca să vedem Schönbrunn, după cum se vede aici, am ieșit de la metrou. Lumea mă consideră un om deja... Îl consideră Bruno Davor-Pis. Deci deja sunt considerat un personaj care știu, pentru că... Are nu știu cum față să de vezi. Popo, ca toți austriecii. Nu are legătură Popo, deci lumea, sunt un om serios și lumea mă întreabă unde să meargă, unde, deci ce? Cred că aceste... Plouă, da. Nu e o vreme prea bună de vizitat această reședință de vară. Cum vă spuneam, este reședința, o să închid, o să pun pe pauză, pentru că nu...